I, Eu. you, Tu. he, El. she, Ea. it, El. we, Noi. they, Ei. my, Al meu. your, Al tău. his, Al lui. her, Al ei. its, Al lui. our, Al nostru. their, Al lor. myself, Eu însumi. yourself, Tu însuți. himself, El însuși. herself, Ea însăși. itself, El însuși. ourselves, Noi înșine. themselves, Ei înșiși. this, Acesta. that, Acela. these, Acestea. those, Acelea. who, Cine. which, Care. someone, Cineva. anyone, Oricine. everyone, Toată lumea.